Hei, salutare toată lumea! Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal de Survival Games. Și am văzut că cineva din clasa de la mine, nu mi-e duc aminte ce coleg sau chestie, zice, adică tu ești bolnav și filmezi. Bă, frate, dacă filmez, nu fac sportul sau altceva sau altă chestie, decât stau. Frate, ia uite-te și tu, ce mapă nasoală. Și tocmai mă uitam la X-Breaker, uite bă, aici telecomanda, nu mai găseam așa. Oh, frate, eu apreciez că s-au strâns 12 like-uri la episodul trecut și chiar îmi place că voi dați like. Fac. S-au luat toate chesturile, fac. Aoleu, măcar atâta. Fac. Da, și voi unul cu skin de lemn. Fucking hell. Și băiatul ăla nu mă va bate. Și băiatul ăla nu mă va bate. Îi spun băiatul ăla cu armură full, de ce nu va bate? Sau nu știu dacă e full, dar nu va bate. Sigur, frate. Uite, sunt pe băiat. Nu așteaptă și serios, chiar o să ne bată. Nu cred că o să... Oh, l-am bătut! Fuck! What the fuck? Cum? Ah, așa. Și ne-am făcut și noi măcar full la o armură. Băi, sunt OP deocamdată. Și fraților, să-mi sugerați în comentarii dacă vreți să încep o serie Planeta lui Andrei. Filmez, lasă-mă. Așa, frate, intrase cineva peste mine. Ceea ce nu-mi place și nu găsesc. Bă, eu vedeam un chest. De mama lui, de chest. Haide, frate. Unde ar putea să... Unde m-aș ascunde dacă aș fi un chest, bă? Oh, chestul ăla e. Au, fuck. Astăzi am dat testul complet, frate, o problemă, a fost mai greu puțin. Adică 17, dar acum am zis că nu sta, că nu știu nimica, dar what the fuck. Mie îmi place cel mai mult materiile sportul, dar care nu e o materie, e matematica și română, adică științele naturii, nebunii sau alte, nu prea îmi plac. Adică le fac, dar nu plac foarte mult. Adică automată și română îmi plac mai mult. Bă, frate, what the fuck, dar ce bug? E pe acest... Uite-te și tu că nu mai pot să mai ies. Uite-te, what the fuck și tu. Mă bate un tip. Bă! Fuck you também. Gata, hai. Repede.
Fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Yes! Fuck yes! Așa. În cazul nu mai am nevoie de nimic. Am un emerald, băiatul nu avea sabie. Ah, fuck. Deci, da, tot cu toporul o să batem. Asta ne e soarta acum. Bă, eu văd pe aici niște playeri. What the fuck? Oh, hell? Hell my god? Hell my god? What the fuck, ce mapă? Oh, fuck. Fuck. Haide, du-te încolo, trebuie să o iau până în altă parte. Bă, tocmai intră un tip, tocmai a intrat un tip. Fuck, m-am încurcat așa, gata. Dar tot nu trebuie să o iau pe aici. Mamă, ce chilaura! Ce chilaura are tipa! Fuck you! Fuck you! Ce chilaura! What the chilaura! Are tipa chilaura, frate. Are o tipă chilaura. Are repede toporul. Vino încoa, firea n-ai să fii. Așa, hai să ne mai sortăm din iteme, așa. Fuck. Compasurile nu, hai să ne dăm jos. Crash. Crash, tu glumești? Asta îmi dă crash telefonul? No. Haideți așa să arăt. Oh, fuck. Nu, păi, uite că mai avem loc în inventory. Trei diamante, aparent ne putem face sabie de diamond. Dar nu avem copac. Avem bețe. Avem bețe, fraților, și what the fuck, ce nasol e fără bețe. Până aici e mapa, fuck. Fuck, hell, fuck, kidding me? Până aici e mapa. Aoleu și aoleu. Va începe de bune. Part 3. And then practic sunt cei mai buni depi. Am câștigat, fraților, GG, frate, GG. Am câștigat o meci. Cam atât și cu acest episod, fraților. Dacă vreți să mă susțineți, nu uitați să apăsați acel buton de like. Strângem 20 de like-uri la acest video. 20, fraților. Și pa, pa!